Așa, dragii mei, bine v-am regăsit. M-a prins noaptea cu bicicleta. Am luat o mică pauză și m-am merg așa pe lângă un pic și mai filmez cât un pic. Că pe bicicletă n-am ce așa, filmez că nu se vede, că vine așa în jos. Și nu uitați să vă abonați. Fara GPS. Merge. GPS ok. Nu uitați să vă abonați aici și la mine la canal. O să urmeze clipuri cu bicicletă cam peste tot. Dacă acum că e frig, am scos bicicleta, dar la vară nici nu mă vreau să mă zic pe unde o să mă duc. Am văzut că să ajung la Pitești. Am fost până la Putea de Argeș. M-am dus la Putea de Argeș și m-am întors către Pitești înapoi. Uite, m-a prins noaptea acum. Câte ceas? 9. Dacă credeți că merit un like, o distribuție sau o abonare, nu ezitați să o faceți. Cam aglomerație iau voi asta aici. O să vedeți ce o să urmeze în continuare. Când acum am dat și de la pe cameră pentru filmat, ca să pot să filmez și când merg cu bicicleta și cu agăți. Asta că nu uitați să vă abonați. Vizionare plăcută. Ia să vedem cine da like. Dacă nu dați like, oprești cu clipul. Nu oprești filmarea, nu vă mai arăt. Ai dat like? Ai dat? Îmi ia cu distribuție, te-ai abonat? Abonați-vă și nu uitați să apăsați clopoțelul. Să primiți notificare când postezi. Așa că v-am pupat, ne vedem mai încolo. Adică în Pitești, în oraș. Ceau!